Bună, sunt Ioana Roxana Petrache și lucrez la proiectul la care țin foarte mult, Cartea Călăreților. Cartea Călăreților este o colecție de cunoștințe de bază în domeniul echitației. Suntem cu Ionuț Popescu. Bună! Bună, bună! Președintele Federației Române de Turism Ecvestru, așa că astăzi vorbim cu cea mai potrivită persoană despre agrement. Și poate turism ecvestru. Perfect. Cum se pregătește o plimbare-călare? Cum se pregătește o plimbare-călare din perspectiva călărețului? Cum se pregătește o plimbare-călare din perspectiva organizatorului? Ok, hai să începem cu organizatorul. Perfect. În primul rând, trebuie să ai grijă ca partenerul ecvestru, deci calul, să fie pregătit el însuși pentru așa ceva. Ce înseamnă? Pe lângă faptul, adică n-aș vrea să discutăm în detaliu partea de alimentație și antrenament specific, ci doar pregătirea calului. Asta pentru mine înseamnă că el trebuie să petreacă cât mai mult timp în compania partenerilor lui ecveștri, deci compania cailor, liber pe pășuni. Da? Asta îi face să fie întregi la cap, să nu se sperie de mare lucru, și la corp, sigur, da? Să nu se sperie de mare lucru, să fie mulțumiți cu viața pe care o au, să nu ia ieșirea din grajd prin pădure ca pe un moment nu mai potrivit să zburde. Da? Să-ți rezolve zburdăniciile în afara acestei activități. Asta este bazal, așa, deci când vine vorba de cai. Cu siguranță trebuie să Acest comportament al calului este dobândit sau sunt calități native ale anumitor rase de cai? Greu de spus. Nu știu să spun așa cu precizie științifică treaba asta. Voi faceți o desensibilizare a cailor ca să participe la plimbări? Da. Perfect. Da, asta înseamnă că ei cunosc traseele pe care mergem. Nu merg pentru prima dată pe un traseu cu o persoană care nu lucrează cu ei zi de zi. Încercăm să vedem la ce s-ar putea speria mai des. Deci sunt deja expuși la stimuli. Da, sunt expuși la stimuli pe care îi întâlnesc în pădure. Organizatorul pregătește plimbările astea, în primul rând pregătind caii, expunându-i la stimuli, da? Apoi exemplu, contează foarte mult bunăstarea calului. Contează să fie cai sănătoși, cum ai spus, la cap și la corp. Și la picioare. Da? Trebuie să aibă potcoavele potrivite. Da? Noi, de exemplu, aici, pentru că suntem într-o zonă destul de abruptă, nu ieșim cu ei fără colți. Da? Pentru că pot aluneca. Corect. Și colții respectiv le dau un nivel ridicat de stabilitate. Într-o zonă în care nu există atât de mare diferență de nivel, colții pot să nu fie necesari. Da? Deci, în funcție de unde te afli, trebuie să știi de ce echipamente ai nevoie. Nu? Dacă e iarnă, îți trebuie cauciucuri de iarnă, dacă e vară, îți trebuie cauciucuri de vară. Da? Cam așa stau lucrurile. Când vorbim de mașini. La cai, la potcoave. Da? Bun. Ok, deci vorbim apoi de echipamentul de pe cal, da? Harnașamentului. Toți au același echipament? Toți caii care pleacă într-o tură? Tip de echipament, da. Bun. Același tip de echipament. Să fie șaua potrivită, să fie valtrabul potrivit. Și fiecare cal are o șa lui? Da. Nu se schimbă? Nu se schimbă. Bun. Nu. Tot echipamentul fiecărui cal în parte este a lui și numai a lui. Scrie pe fiecare șa numele calului și nu le schimbăm între ele. Și acum, de curând, am descoperit și noi că e necesar ca măcar o dată pe an să vină un saddle fitter, cineva priceput, care să repotrivească șaua, să o umple, să o... Grijă maximă. Da, sigur. Sunt, zăbăluțele pot să fie diferite, sunt cai mai sensibili și atunci folosim zăbăluțe frânte în trei, ca să zic așa, cu 3 segmente care sunt mai moi, mai puțin deranjante pentru cai. În funcție de fiecare cal adaptăm zăbăluța. Perfect. Da. Și ce înseamnă pregătirea din punctul de vedere al călărețului? Ok, din punct de vedere al călărețului, după mine... Adică, uite, eu sunt călăreț, vreau să vin cu un grup de prieteni, suntem 6, îți scriu, ne programăm, ce urmează? Dacă mă întreb ce urmează la mine, știu 100%. Ce urmează la tine este recomandarea pentru toți. Urmează așa, eu când ajungeți la mine în curte, eu vreau să știu că este adevărat ce mi-ați spus legat de nivelul de experiență. Adică ne pregătim singuri cai, fiecare dintre voi pregătește singur calul, să vedem că înțelege echipamentul și cum anume se pune pe cal,
încălecăm în manej, facem câteva ture în care descoperim că fiecare dintre călăreți cunoaște aliurile, mersurile, înțelege cum se controlează calul și o face, poate nu e, cu blândețe să zicem, da? Nu cu agresivitate, da? Și poate să controleze treaba asta și atunci putem merge mai departe. Niciodată nu încălecăm fără tocă. Și dacă nu am avut tocă de acasă? Nu-i nimic, îți dăm noi. Bine. Fără tocă nu există, da? Toca s-ar putea să trebuiască o singură dată în viață. Și dacă nu ai atunci când îți trebuie... Da? Eu am văzut asta și, din păcate, n-am putut cumpăra toca aia în care să lipsese o piatră, știi? Ca să fie exemplu pentru oricine intră. Deci respectăm recomandările organizatorului în privința echipamentului, sigur, da? Și le urmărim pe tot parcursul turei. Da. Și eu, după părerea mea, din punct de vedere al călărețului, nu te sfătuiesc ca și călăreț să ai vreodată încredere absolută în nimeni. Verifică-ți singur chinga, verifică singur fiecare cataramă din echipament, tu ești responsabil, tu ești pe cal. Oricine poate să greșească. Asta înseamnă că eu, ca și călăreț, da, de turism ecvestru, am nevoie de o anumită pregătire. E bine să fac câteva ore înainte, să nu vin așa din neant, să spun am fost odată pe cal când eram mic, da? Fără șa, la bunicul. Și mai bine. Da? Deci am nevoie de o pregătire. Sigur. Sunt responsabil pentru mine și pentru cal și pentru ceilalți cu care sunt, da? Da. Deci nu încep de la zero. Adică pregătirea unei plimbări călare începe cu mult înainte de plimbarea în sine, da? 100%. Perfect. Bun. Avem ghizi de agrement ecvestru. Și voi ați pus la punct un sistem de pregătire a ghizilor. Da. Avem... Ce pregătire trebuie unui ghid de agrement ecvestru? Avem niște cursuri, se numesc ele cursuri de monitor de agrement și turism ecvestru. Cât durează? Cred că 2 săptămâni. Cred că 2 săptămâni e... Sunt foarte scumpe? Nu, nu sunt foarte scumpe. Sunt probabil la același nivel de preț cât costă să-ți iei un atestat de manicurist în București. Da? Deci... Nu știu, n-am idee, dar deci cursurile de monitor nu sunt scumpe. Da. Nu sunt scumpe. Sunt niște cursuri care sunt acreditate de IJEQ. Asta este un organism internațional de acreditare în domeniul calificărilor ecvestre. Deci avem un audit de la ei pe curs. Cursul este foarte practic și cursul are niște prerequisites, niște cerințe înainte de a intra la curs, adică dai un examen. Nu te învață nimeni cum să călărești, da? Te învață cum să predai călăria. Ceea ce e lucru diferit, nu poți să vii la cursul ăsta dacă tu nu știi să călărești. Admiterea la curs se face, trimiți un video cu tine într-un manej, într-o pășune, oriunde vrei tu, în care demonstrezi că poți să controlezi calul sau să conduci calul pe un traseu. Pas, trap, galop, pe mâna stângă, pe mâna dreaptă, faci 2-3 cercuri, asta este tot. Da? Avem o progresie noi, dar e mult numită progresie. Vrem să ne demonstrezi că poți să pornești, să oprești calul la punct fix, să treci într-o alură într-alta, să faci tranzițiile corecte. Atât. Observați și atitudinea față de cal când faceți evaluarea? Cu siguranță. Cu siguranță. Dar bunăstarea calului este super, super importantă. Perfect. Un cal agresat nu este un cal bun pentru agrement și... Bun, și ce urmează? Cum devin ghid? Păi, trimiți un filmuleț cu această... Îl trimit la Federația Română de Turism Ecvestru, da? E un mic test teoretic, cu câteva întrebări, mai degrabă ca să stabilim nivelul de la care pornim cu informațiile, pentru că, spre deosebire de orice s-ar crede, călăria are nevoie de multă cunoștință teoretică, de să înțelegi multe lucruri. De asta facem Cartea Călăreților. Așa, de asta facem Cartea Călăreților, corect. Da? După ce asta evaluare, o să spunem dacă te primi sau nu la curs, sau mai trebuie să mai mergi să mai înveți ceva. Da? Din punct de vedere teoretic, te primim cam oricum, pentru că noi, în funcție de nivelul la care ești, putem să te învățăm în timpul ăsta suficiente lucruri cât să absolvi cursul. Din punct de vedere practic, dacă nu poți să controlezi, să conduci calul, pas, trap, galop, mâna stângă, mâna dreaptă, pe cerc, mai știu eu ce, atunci trebuie să te mai întorci la niște cursuri. După aia, avem 3-4 zile în online, da? Deci de oriunde ești, nu trebuie să te deplasezi nicăieri din confortul tău de acasă, discuțiile teoretice.
discutăm, da? Teorie, învățăm, dezbatem idei și mai avem încă 4 zile în offline, la Mihnea la fermă, unde cursul este foarte practic. Da? Pur și simplu va trebui... La Mihnea la fermă, adică? La Cross Country Farm. Perfect. Da? Vorbim de Mihnea Vârcolici. Mihnea Vârcolici, da. Cursul este foarte practic la el acolo. Va trebui ca în cele 4 zile cât ești acolo să înveți pe cineva care n-a mai încălecat niciodată să meargă la trap. Pe altcineva. Pe altcineva. Care n-a încălecat niciodată. Vei avea un elev. Copil sau adult? De cele mai multe ori copii. Adolescenți. Da? Adolescenți, nu copii. Da? Și poți să absolvi cursul chiar dacă copilul nu merge la trap, însă tu știi ce anume face rău, cum anume ar putea să facă bine, dacă se pune sau nu în pericol, ce anume trebuie să corectezi. Aliniem felul în care ne uităm la diversi, la călcâi, la umăr, la mână, la toate lucrurile importante. Punem în aplicare cunoștințele noastre de bază. Exact, da. Perfect. Da. E posibil să nu absolv cursul? Da. E posibil să fac cursul, să plătesc banii și să nu-mi iau atestatul de ghid, de vest? Da, nu se cumpără o diplomă. Nu se cumpără o diplomă. Pot să revin? Poți să revii, sigur. Perfect. Și cursurile astea nu le facem pentru bani. Dacă ai făcut odată cursul și n-ai absolvit, nu o să-ți luăm încă o dată banii la cursul următor. Da? Și doar îți recomandăm să mai vin încă o dată, pentru că nu putem să dăm o certificare care nu e doar de la Federația Română de Turism Vestul, este și de la IGAQ, prin care spune că tu ești capabil să faci această meserie. Perfect. Deci asta ar fi a doua condiție. Atunci când vreau să fac turism ecvestru, mă interesează să o fac într-un loc în care caii au bunăstare. Da, într-un centru sau o fermă unde caii sunt într-o bunăstare evidentă, da, trăiesc o viață bună și oamenii de acolo sunt profesioniști, sunt școliți. Ceea ce înseamnă că au aceste diplome emise de Federația Română de Turism Ecvestru. Sunt două lucruri care trebuie să mă intereseze, da? Clar. Dacă se întâmplă lucrurile astea, sunt sub auspicii bune, da? Teoretic. Da? Ai făcut ce puteai să faci tu mai bine ca să alegi un centru și mă întorc la am pregătit propriul meu echipament și propriul meu grup și n-am construit o atitudine în care să fiu într-o relație de mare încredere cu organizatorul, în care să îl ascult, în care să-i urmez sfaturile și să mă conformez indiferent de ce părere am despre mine, în bine sau în rău. Cu siguranță, e un lucru important. Gândește-te că, în realitate, responsabilitatea grupului de călăreți o poartă ghidul. Da. El știe ce este mai bine și se va asigura că aveți o experiență bună. În niciun caz nu vrea să aveți o experiență rea și el știe care sunt locurile mai periculoase, unde anume se pot speria caii, pe unde putem trece mai greu, unde e locul potrivit să facem galop, pe unde trebuie să mergem la pas. Da? Cu câți cai este recomandabil să se întâmple tură? Cu absolut oricât de mulți cai nu este o limită, însă la maxim 6 călăreți trebuie să fie un alt ghid. Bun. De ce? Pentru că deja nici al 6-lea nu cred că aude tot ce zic eu când sunt primul. Da? Noi facem, de exemplu, ture și cu 10 cai, dar la 10 cai sunt 2 ghizi, unul în față, unul în spate. Deci cum arată o zi în care fac o tură? Frumos. Cât timp durează o tură? Mai mult de 6 ore de călare într-o zi nu e recomandat. Ne întoarcem la bunăstarea calului. Da. Da? 6 ore e suficient într-o zi și sigur cu pauză. Adică undeva la 3 ore să avem o... Timp în care noi mâncăm, mănâncă și caii? Caii se relaxează, mănâncă, beau apă... Îi deharnașăm în pauză? 100%. Complet, nu da? acum să rămână harnașați. Da. Este recomandabil ca în ture de mai multe zile să ne întoarcem la centru sau să umblăm din loc în loc? Ce să zic? E frumos să umblăm din loc în loc, dar e foarte greu realizabil în România. S-ar putea ca costurile logistice să fie foarte ridicate, să ai grijă ca din loc în loc să ai tot ce trebuie și pentru cai și pentru călăreți, să însemne o cheltuială mare. Sigur, pentru oricine e dispus să o facă, se poate face, nicio problemă. Da? Ce trebuie să am la mine, eu călăreț, dacă fac o tură de 6 ore? Pentru că dacă fac o tură de o oră, rămân cu același echipament și descale când mă întorc, da? Da. La o tură mai lungă, ce trebuie să am la mine în afară de echipamente de pe mine și cum arată echipamentul de pe mine? Ce am în plus și cu ce sunt eu îmbrăcat?
Ok, echipamentul tău trebuie să constituie în pantaloni potriviți pentru călărie. Da? Blugii sunt buni? Sunt decenți. Okay. Sunt mai buni decât pantaloni de training. Deci să nu alunece. Da? Să nu alunece pe șa. Da? Acum, sigur, dacă o să ai niște blugi cu cusături complexe, mari, groase, cu buzunare multiple, s-ar putea să îți creeze niște leziuni pe zonele în care faci contact cu șaua. De ce de preferat să am pantaloni de călărie? Pantaloni de călărie sunt făcuți cu un scop, sunt foarte buni, sunt făcuți pe ce trebuie. Pe ce cizme sau ghete? Dacă ai cizme, nu mai pui... Vorbim de cizme de călărie, nu de cizmele de oraș, da? Da. Deci dacă ai cizme, nu mai ai nevoie să-ți pui jambieri, ceapși. Dacă ai ghete, îți pui ceapși. Deci cizme sau ghete, la alegere, cu sau fără ceapși, iarăși în funcție de ce... călărie. Dar de călărie. Astea nu se pot înlocui. Nu. Perfect. Nici vorbă. Perfect. Cele de călărie sunt foarte potrivite. O cizmă care este prea lată, intră și iese greu din scăriță. Ea trebuie să intră și să iasă ușor din scăriță. De asta e cizmă de călărie, este altceva, altfel făcută. Tocul? Tocul să fie mic, nu un toc mare cui nu ne ajută cu nimic. Fermoarul? Fermoarul pe exterior, evident, că altfel... Asta s-ar putea să fie... Da, deci de asta cizmele de călărie sunt făcute pe exterior sau pe spate, depinde. Bun. În niciun caz pe interior, ca să poți să ajungi să rănești calul. Mai multe straturi de haine? Asta este regula ca de pe munte, da? Ca pe munte. Deci layers. Mai multe straturi încă să poți să le strângi, să le dai jos, să le iei ușor. Potrivit ar fi să ai o metodă prin care să te poți îmbrăca-dezbrăca din mers. Vorba vine din mers. Stând pe loc, poți să dai jos de pe tine o geacă, să o legi în fața și e foarte potrivit. Dacă ai un sistem. Sigur. Dacă nu ești obișnuit cu activitatea, bătăturile sunt la ordinea zilei. Apă? Iarăși, super important. Apă trebuie să ai pe tot parcursul drumului, câtă știi că bei. Pelerină de ploaie trebuie să ai, pentru că dacă te apucă ploaia, de cele mai multe ori geaca impermeabilă nu e suficientă. Pelerina îți acoperă șaua și picioarele până la genunchi. Cam și asta caii nu se sperie de pelerină? Ai noștri nu. În principiu, atunci când pleci într-o tură din asta mai lungă, trebuie să ai cai care au fost expuși la acest stimuli. Da? Că pelerinele pot să fie galbene, roșii, verzi, albastre, toate culorile pământului, mai fluorescente sau mai puțin fluorescente, caii trebuie să fi fost expuși la acest stimuli. Da. Deci am făcut o tură în manej, am trecut primul test, suntem potriviți, am plecat și ghizii știu unde ne duc și știu cât durează, da? Începem cu pas, ne relaxăm. Cu siguranță începem și terminăm cu pas. Perfect. Și pentru bunăstarea calului, și pentru bunăstarea călărețului, și siguranța lui. Galopăm? Sigur că da. Toți? Toți călăreții pot să galopeze? În funcție de cunoștințe. Dacă nu pot să galopeze toți, dacă nu au aceste cunoștințe, atunci putem să împărțim grupul în două, da? Avansați, intermediari, în funcție de unde suntem. Altfel, caii de agrement pot să galopeze împreună și nu vor începe să facă niște curse? Nu ne pun în pericol? Iarăși, ține foarte mult de pregătirea calului. Este foarte important ca ei să fie obișnuiți să galopeze fără să se întreacă. Fără să se întreacă. Cam orice centru serios nu face întreceri la galop. Perfect. Da? E un semn. Cât de aproape stau de calul din fața mea? Sau cum stăm? Stăm într-un șir indian? Da, noi așa mergem. Într-un șir indian. Cât de aproape pot să fiu de cel din față? O lungime, 2 de cal, ca să spun așa, este foarte simplu. Dacă tu de călare te uiți printre urechile calului pe care ești, ar trebui să vezi potcoavele calului din față. Așa potcoavele picioarelor din spate. Scuză-mă, din spate. Copitele calului. Da? Copitele din spate. Asta îți spune că e distanța potrivită. Există un singur... Deci, încă o dată. 2-3 lungimi de cal înseamnă, dacă mă uit printre urechile calului meu, văd copitele din spate ale calului din față. Exact. Și ținem minte regula asta. Da. Bine. Poți să mi mai spui o dată, că n-a ieșit bine pe mea. Ok. Deci, atunci când te uiți printre urechile calului pe care ești, trebuie să vezi copitele din spatele calului din fața ta. Și atunci suntem în lungimea potrivită, avem 2-3 lungimi de cal. O lungime, 2-3, în funcție de cât de mari sunt caii, că pot să fie cai de statură mai mică, cai de statură mai mare, cam așa se reglează treaba. E important. Există un singur context în care nu mergi în șir indian, atunci când ieși undeva în parc natural, în rezervație naturală,
pentru a nu strica vegetația. Da? Nu călcăm și facem o potecă, poate călcăm pe floră protejată și o stricăm. Dacă ne împrăștiem un pic, și sigur atunci nu facem galop. Bun, asta înseamnă că din nou ne întoarcem la urmări indicațiile ghidului. Exact. Perfect. Sunt multe lucruri care merg bine în România, în centrele de turism ecvestru și sunt lucruri care se pot îmbunătăți. Și o să te rog să-mi dai recomandările tale cu privire la îmbunătățirea activității din centre și a cailor din centre, astfel încât să se alinieze puțin centrele în beneficiul călăreților, dar chiar și a centrelor. Da? Discrepanțele astea care există acum și care țin de tatonări. Da? Sunt oameni care cu siguranță iubesc caii dacă s-au apucat de cai, dar care poate nu au primit încă informațiile necesare. Ce trebuie să facă un centru ca să se alinieze, astfel încât să fie bine și să fie bine și călărețului? Și evident calului. Ok, sunt multe lucruri de spus aici, o să încercăm să sintetizăm. În primul rând trebuie să-l preocupe bunăstarea cailor. În primul rând. Odată rezolvată povestea asta... O să avem un capitol în Cartea Călăreților și despre bunăstarea calului. Okay. Foarte bine. Deci o abordați... Dar subiectul rămâne mereu deschis. Ok. Siguranța călăreților este cel de-al doilea mare și important lucru. Aceste două aspecte sunt vitale pentru orice centru ecvestru. Foarte pe scurt, bunăstarea cailor înseamnă să aibă mâncarea potrivită, să aibă antrenamentul potrivit, să aibă timp împreună cu semenilor în libertate. Da? Pe exemplu, pe pășune, evident. De exemplu, acum suntem în luna mai. Da. În orice tură am plecat noi călare de aici din centru, dacă caii nu au avut timp să mănânce iarbă verde pe pășune, nu vei putea să-i ții să meargă în continuare, pentru că vor pleca mereu capul după iarbă. E firesc, e normal. Da? Nu poate să mănânce doar hrană uscată în grajd, fân, lucernă, mai știu eu ce, uscate și boabe și ei să treacă prin iarbă verde să nu mănânce. Este un aspect pe care nu l-am povestit până acum, dar face parte din pregătirea calului. Respectăm comportamentul și necesitățile calului. Corect. Da? Da? Ca să avem un partener de toată încredere. Da. Nu îi abuzăm. Au nevoie de repauză. Nu facem în fiecare zi câte o ieșire de 6 ore, o lună de zile la rând. Nu există așa ceva. Se împarte activitatea tuturor cailor din centru și dacă nu e posibil, trebuie scăzută activitatea. Asta e o altă formă de abuz. Asta e o altă formă de abuz. Trebuie să existe repauză, în mod evident. Da? Timp de refacere. Și siguranța călăreților înseamnă iarăși calul să fie el în regulă, echipamentele de protecție, toca, ceapșii, pantalonii, încălțămintea de călărie, foarte importante. Și de celălalt ori și mănușile se pot dovedi foarte importante. Că dacă ai tras prea tare de cal, ai început să te doară un deget, nu mai poți să ții, cu mănușile obții o mică protecție. E recomandabilă o anumită rasă de cai în turism ecvestru? Da, cu siguranță. Este recomandabilă. Tu la Potcoava ai niște cai super pe care toată lumea îi iubește, Haflinger. Da. De ce sunt mai potriviți și ce alte rase sunt potrivite pentru hai ca să spun că nu vreau să zic că doar Haflinger sunt potriviți, că nu e adevărat. Da? Există câte o rasă de cai potrivită pentru tipul de activitate pe care îl desfășori. Eu la Potcoava am ales Haflingerii pentru că noi facem inițiere în echitație. În principal lucrăm cu oameni care n-au mai văzut cai și n-au încălecat și cu copii. Da? Și ne-a trebuit aspectul lor contează, sunt mai prietenoși. Evident, evident, aspectul. Vrei să-ți placă, vrei să îndrăgostească oamenii de ei, să le facă fotografii. Sunt niște jucării. Exact. Însă atunci când faci ture de avansați, ai nevoie de cai mai puternici, ai nevoie de cai mai rapizi, poate. Și din nou Haflingerii sunt potriviți. Haflingerii pot să fie potriviți și la acest aspect, pentru că ei sunt suficient de puternici să ducă un bărbat de 90 de kilograme la o tură de munte cu diferență de 500 de metri de nivel, fără probleme, da? Ok. Dar, deci, într-un centru serios, e importantă selecția cailor pentru super important, super important. Trebuie să știi ce vrei să faci, da? Dacă faci doar ture pentru călăreți experimentați, s-ar putea ca Shaggy Arab să fie o rasă foarte bună.
Sau lipițanul. Da? În cazul ăsta, tu recomanzi să fie cam aceeași rasă într-un centru sau nu are importanță dacă sunt rase amestecate? Eu vreau să... Aici pot să spun cum am hotărât eu să fie aceeași rasă, pentru că recomandările țin de fiecare centru în parte. Eu am ales Haflingerii și o singură rasă pentru că mi-am dorit să nu am probleme medicale diferite, să nu am cerințe de alimentație și antrenament diferite. Mi-am dorit și din punct de vedere marketing să am un anume brand. Da? Caii din aceeași rasă au cam aceleași probleme medicale. Da? Au cam aceeași nevoi de alimentație și antrenament. Și atunci lucrezi cu o singură tipologie. Deci îți faci viața mai ușoară. Exact, îți faci viața mai ușoară, o singură tipologie. De ce am crezut eu că sunt buni Haflingerii? Ei sunt o rasă de cai mai rustică, da? Cu probleme mai puține. De unde sunt? Care e povestea lor? Ok, să zic un pic că mi-am dorit să fie cai românești la mine în centru, dar Huțulul e micuț de statură și nu e chiar așa de frumos ca Haflinger. Da? Un huțul are altfel de frumusețe. Are o altă frumusețe, nu asta care să poți să-i zici, știi, să fie toți la fel, da? Ok. Și rasa asta este echivalentul huțulului din Austria. Are o istorie similară, deci o rasă de cai folosită de armată, și acolo, aproape decimată în războaiele mondiale, refăcută, similar. Da? Diferența între huțul și... O infuzie de cal arab. O infuzie de cal arab, într-adevăr. Haflingerul a fost refăcut cu ajutorul unui armăsar arab de o culoare foarte apropiată cu Haflingerii actuali și atunci s-a păstrat culoarea și, mă rog. Da, cam așa. Și cum vezi tu că o să se dezvolte în România turismul equestru? O să se dezvolte sau o să regreseze? Eu cred că o să se dezvolte. Avem din ce în ce mai mulți călăreți în România? Avem din ce în ce mai mulți călăreți, avem din ce în ce mai multe centre și suntem, mie îmi place să zic că noi nu suntem într-o dezvoltare, suntem într-o revenire. Dacă cineva își imaginează că suntem dezvoltați, ar trebui să se uite la Germania. Germania are 4500 de centre, cam ca Potcoava, așa, cu 10-20 de cai, da, undeva într-o zonă rurală. Dar cu condiții mai dure, da? Un călăreț este măsurat și cântărit așa cum ar trebui să ajungă și România. Așa cum ar trebui să ajungă și România. Da? Ne ajută foarte mult să avem reguli stricte, să avem guidelines corecte, ce anume înseamnă călărie și ce nu înseamnă călărie. Că nu înseamnă că am luat calul de la căruță, am pus pe el o șa pe care am moștenit de la bunicul și nu știu dacă se potrivește pe calul ăsta, am urcat un om călare și zice, hai, dă-i la deală, că nu face nimic. Nu îi suficient să-i dăm jăratec. Nu, Doamne ferește. Doamne ferește. Obiectivul oricărui centru de echitație ar fi să creeze o experiență foarte bună pentru oaspeții lui, astfel încât ei să continue să meargă la călărie, chiar dacă în alt centru se vor și întoarce la un moment dat. Este foarte important să creăm o masă critică de călăreți cât mai mare. Da? Asta ne va ajuta pe toți. Și agrementul și turismul ecvestru și sportul ecvestru. Pentru că din masa mare de amatori și începători se vor ridica și vârfurile din zona de sport. Așa să fie. Federația Română de Turism Ecvestru este parte a? Federația Internațională de Turism Ecvestru. Deci, suntem din nou într-o influență bună în care comunicăm cu ce se întâmplă în restul lumii. Da? Și avem cam aceleași linii după care ne ghidăm. Da. Deci trebuie să rămânem în zona asta, care este zona profesională și care ne asigură ajutor mai mult decât ne impune reguli. Sigur că da, sigur. În România am încercat să ducem cât mai multe din regulile de la nivel internațional, impuse de Federația Franceză, de acolo ne-am inspirat noi foarte mult, dar am simplificat foarte mult, pentru că ei deja sunt foarte, foarte departe de unde suntem noi. Și e mare beneficiu să începem fără să ne poziționăm ca o barieră. Asta e foarte important de spus. În niciun caz aceste indicații sau guidelines nu sunt făcute să creeze bariere. Nu. Ci sunt făcute pentru a da direcție fiecărui centru ecvestru cum să facă mai bine, cum să țină oamenii în siguranță și cum să țină caii în bunăstare. Minunat. Iarna putem să facem? Sigur că da. Agrement? Da, sigur. E în regulă? Deci, sigur. Practic, tot anul putem tot să anul facem, putem da? să facem. Iarna se pun potcoavele potrivite. Perfect. Da? Cu cauciuc sau cu lame, în sfârșit, ca să nu alunece cai, să nu se adune zăpada în potcoavă,
În sfârșit, cu echipamentul potrivit, tot timpul anului putem să călărim. Iar. La tine vin familii, vin firme care fac team building-uri. Okay. Cine sunt de obicei clienții? Sau dacă vreau să călăresc, pot să vin singură? Da, sigur. E cam așa. Consumatorul este de cele mai multe ori copilul, plătitorul este părintele, așa arată. Dar grupul e de familie, da? Vin familii. Vara facem tabere pentru copii, primăvara, toamna facem tabere pentru adulți și pe întreg parcursul anului avem evenimente de team building sau de training pentru corporații cu cai. Deci chiar dacă sunt sportiv, da? Chiar dacă n-am mare experiență, nu mai am scuză. Dacă visez să fac treaba asta, îți scriu și mă primești. Sigur că da. Sigur. Perfect. O să venim la Podcoava de fiecare dată. Mulțumesc. Plăcere. Mulțumesc, Ionuț.